este Andreea. După așa o prezentare motivantă, eu vin cu o prezentare mai corporate, după cum se vede și din titlu. Apropo de mers la serviciu, e un banc despre corporatiști. Un angajat la ora 5 se duce la șef și zice, eu vreau să plec acasă. Șeful lasă, pleacă. A doua zi aceeași situație, la 5 se duce, vreau să plec acasă, lasă, pleacă. A treia zi aceeași situație, pleacă acasă, se duce șeful și întreabă ceilalți colegi. Dar de ce fiecare zi pleacă, vrea să plece acasă la ora 5? A, păi e în concediu. Ok, deci proiectul este al Young Professionals Club, se numește Corporate Academy for Young Professionals. E un program integrat de Corporate Social Responsibility, adică un fel de 2-in-1 între training și componenta de implicare în viața societății civile, în viața comunității. Cred că schema asta ar trebui să prezinte în mare cam ce vrem noi de la programul ăsta. Îl prezentăm, este destinat companiilor și este un program prin care vrem să sensibilizăm atât angajații și să îi îndrumăm, să îi motivăm să se implice în el, cât și compania. După cum vedeți, motto-ul nostru este sustenabilitate și avem implicate toate cele trei părți, oamenii, respectiv angajații, profitul, adică compania, și planeta, mediul în care conviețuim toți. Care ar fi beneficiile angajaților în programul ăsta? Și ei trec prin 2 săptămâni de workshop-uri în care studiază, în care li se deschide apetitul asupra anumitor subiecte și după cele 2 săptămâni noi am identificat ca și beneficii pentru angajați faptul că devin mai responsabili, devin motivați participând la aceste workshop-uri, au parte de niște activități de team building, își dezvoltă abilitățile de tip soft skill, prin partenerii noștri noi oferim niște certificări internaționale și astfel ei reușesc să-și obțină niște certificate recunoscute internațional pe componente de strategii pentru succes și leadership. Și prin proiectul social, fiind un proiect ales de ei, simt apartenența la cultura organizațională. Care sunt beneficiile companiei? Păi, în primul rând, își îmbunătățesc imaginea față de stakeholders. Să ai un proiect în care ți-ai instruit angajații, dar în același timp ei au conceput și au dezvoltat un proiect de CSR, ți-aduce o imagine pozitivă în fața tuturor stakeholder aici, însemnând atât societate civilă, clienți, consumatori, parteneri, media. Promovare prin responsabilitate socială. Știți foarte bine, pe componenta de CSR a marilor companii, ei în fiecare an în buget își prevăd anumite sume pentru a investi în diverse proiecte sociale care sunt în concordanță cu politica și strategiile lor. Pe lângă asta, după un proiect de genul ăsta, angajații tăi lucrează mult mai bine în echipă. Team building-ul de care au parte atât între workshop-uri și proiectul social, dar și în cadrul proiectului social, duce la niște sinergii de grup eficiente. În felul ăsta, iarăși, angajații sunt fidelizați și își dau seama că companiei le pasă de ei, sunt ascultați. Un alt avantaj, beneficiu, ar fi cel comercial și fiscal. Fiscal prin faptul că noi le oferim posibilitatea să plătească participarea la acest proiect printr-un contract de sponsorizare cu organizația noastră, iar comercial, prin faptul că
ei își asumă, marea majoritatea multinaționalelor sunt, au, și-au certificat fie standardul ESAO 1000, fie ISO 26000, prin care și-au asumat anumite implicații în proiecte sociale, ei având diverse business-uri prin care, într-un fel sau altul, afectează mediul, societatea și își asumă să se implice în proiectele societății. Astfel, ei, pentru un proiect de genul ăsta, își îndeplinesc parametrii stabiliți de standardul certificat. Am justificat și ultima parte, cu alinierea la standarde. Iarăși. Workshop-urile vor fi livrate de partenerii noștri, respectiv Chief Global România și Excel România. Sunt două companii de top în lumea, în piața de training din România. Ei vor livra workshop-urile care se vor desfășura pe perioada celor două săptămâni. Aici avem o scurtă prezentare a workshop-urilor, strategii pentru succes de două zile, unde vor învăța să-și seteze obiectivele, să reușească să-și organizeze programul astfel încât să lucreze eficient și să le rămână timp și pentru ei. Încă două zile de leadership, o zi de stress management și încă un workshop motivațional pe care noi l-am numit ecologie interioară. Între workshop-uri și proiectul social vor avea parte de o activitate de team building pe care o vor propune ei, iar noi o vom organiza împreună cu ei, vom implica absolut în toate activitățile proiectului. Așa, proiectul social, ne-am gândit că perioada de implementare ar fi ok și pentru noi și pentru ei 30 de zile. Va fi customizat pe valorile și politicile organizației. Își vor alege proiectul, își vor alege tema, îl vor dezvolta și va fi implementat, bineînțeles, de ei, cu sprijinul organizației și cu sprijinul experților Young Professionals. După workshop-uri, în funcție de preferințe și în funcție de preferințele lor, adică rolurile pe care și le doresc în anumite echipe, ei vor merge în echipe. Asta e structura pe care am propus-o noi cu echipa de project management, marketing, public relations, vânzări și online, astfel încât noi promovăm aspectul ăsta, să ieși din zona de confort, să nu mai faci aceleași lucruri în fiecare zi, ci să încerci să faci și lucruri diferite. Și astfel, în proiectul ăsta poți să experimentezi foarte, foarte multe situații, poți să-ți experimentezi abilități. Accentul va fi pus pe teamwork. Vom avea un coach, o persoană care va face coaching de grup. Vom pune accent pe comunicare, atât în mediul online, cât și în mediul offline. Rezultatele programului, ne-a plăcut nouă să le clarificăm și să le clasificăm în rezultate tangibile și mai puțin tangibile. Ei vor primi certificate, după cum am spus, de la partenerii noștri. Vor primi un raport al evoluției lor, dar raport pe care îl vor primi ei personal, nu va ajunge la resurse umane sau în companie, pentru că e important pentru ei să vadă cum au evoluat. Campania de promovare pentru companie prin proiectul social, team building-ul eficient, am mai spus, iar cele intangibile, responsabilizarea și motivarea angajaților, ei vor veni mai cu drag la locul de muncă, dezvoltarea soft skills și imagine pozitivă a companiei și crearea unei energii pozitive în interiorul companiei. Nu știu câți dintre voi știu despre Young Professionals Club, noi suntem un ONG fondat în 2008, prima oară cu scopul de a face networking printre tinerii profesioniști, apoi
am derulat diverse proiecte finanțate fie din fonduri proprii, fie din fondurile partenerilor, fie din fonduri europene sau guvernamentale. Avem în momentul ăsta 170 de membri, 1500 de simpatizanți și încercăm să ne lărgim orizonturile și numărul de membri. Persoanele de contact, asta se presupune că este o prezentare în fața clientului, mai avem ceva de lucrat la ea. Și acum vreau să vă zic tot așa, dacă am început cu o glumă, să vă zic tot o glumă la final. Femeia de serviciu corporatistă, de aia cu mopul în jur și la un moment dat stă într-un colț și așteaptă, așteaptă. Trece un CEO și o întreabă, dar de ce stați aici? Ce așteptați? Și ea, feedback, Maică, feedback, așa că vă rog feedback.